Salutare și bun venit la acest minunat episod. Împreună cu prietenul meu Ianis, astăzi ne jucăm Minecraft și ne-am costumat în Andrei 2010 și Ice Island sau Pipe Island. Da, desigur. Deci ia zi tu, Ianis, ce o să facem noi astăzi la fabrica Poppy Playtime? O să ne batem cu mami Longlegs și o să bătem. Hai să vedem dacă asta o să se întâmple. Hai să vedem. Ok, nu mai dau sprintul. Și hai să mergem direct aici. Și nu întrebați de ce am jumătate din viață dispărută. Și eu am jumate din viață dispărută. Când o să zic eu pam pam, o să ne teleportăm în capitolul 2. Pam pam! Pam! Și am ajuns în capitolul 2 din Poppy Playtime. Da. Totul e bine și frumos până o să se întâmple ceva. Da. Da. Ceva ciudat. Ceva ciudat. Deci hai să ne ducem mai în față și să nu se întâmple nimic, sper eu. Hai că am revenit. Parcă iar că ni s-a pus niște paturi aici. Da. Și uite, băieți, scrie cu... Stai puțin. De ce sunt astea? Nu știu, ia să vedem. Bă, astea sunt niște... Wow! What the hell? Nu cred. Băieți, Oh my. ce s-a întâmplat. Ok, am luat tot acum. Și abia asta mai ne dă și o inimă în plus. Ia să văd, chiar doi? Ia, mami, sau nu? Întâi stai să pun și la gura. Mi-a dat o inimă în plus. E bune? Bă, nu Și abia asta. Da, bă! Bă, ne dă o inimă în plus. Mă, eu n-am sabie de aia, eu am primit alta, mai ai ceva. Nu. Da, wow. Pregătit? What? Da. Asta e. Andrei, Cred că mai trebuie să găsim ceva, ia stai. O să ne teleportăm undeva. Haide, prieteni, că acum noi ne-am pregătit. Și Ianis, cu sine zis că ne batem? cu mami Longlegs și Huggy Wuggy. Nu, cred că decât cu mami Longlegs, că Huggy e prea puternic. Da. Adevărat. Dar unde e mami Longlegs? Întreb și eu. Păi pe aici nu putem să mergem așa. Pe acolo putem să mergem. Dar întâi aici o să mergem. Da, ne-am pus și paturi. Aici sunt ceștile noastre, care sunt goale. Haide! Mama, dar ce lungă e sabia asta. Și a mea la fel. Aha. Este că cred că am eu o setare de asta care mi-a făcut sabia mai lungă. Hai că mi-am găsit și o setare care mi-a făcut sabia un pic mai mică. Și acum sunt pregătit și o văd pe Mami Longlegs. Unde e Mami Longlegs? A căzut din cer! Ce m-a speriat. A, Dumnezeule. Oh my god, are și o muzică pe fundal, dar cred că e copyright. Deci am scos. Oh my god. Băieți, a început. Oh my god. Mi-a făcut lag mult. Ajutor. Am pe calculator de la fier vechi. Hai că am mâncat și unul. Mami Longlegs, vine o parte. Ne plimă coace. Mamă. E acolo. Oh, nu. Ce se întâmplă, bă? Acolo se vede. Nu mă vede, e proastă. Dai de ea! Ia în continuu. Se buguiește ea. Nu-mi dă deloc de legi. Din cauza la mor. Badam. Da, nu mai îmi dea. Mami Longlegs, lasă-mă.
căzut ăla. Ce-a făcut? M-a aruncat. Fugi. Mănâncă mere. Mănâncă în aer. Nu m-a aruncat. Modul ăsta cu Mami Longley e prea puternică. Revenim și ne-am upgrade la caractere. Hai că am revenit, mi-am dat jocul mai tare. Blocurile nu știu ce se văd, așa cred că s-a buguit la mine. Ia că mă bat cu ea. Nu cred că la mine e stricate blocurile. M-am blocat, dispar. Hai că am revenit, acum din câte mi-a zis a zis că a dispărut Mami Longlegs, dar nu prea cred eu. O aud. Unde e? Eu nu văd. Unde nu? Stai că am eu, că am, știi că mie e jocul mie. Ce e aici? E mai bine să fum. M-am blocat! Nu știu, dar aud. Și eu aud. Fugi! Unde ai să fug? Am văzut-o acolo. Am să vină spre... Da. Sperie când eu sunt așa de bun. Mori, Mami Longlegs, mori. Am omorât-o! E pe jos. Păi dacă avem așa bune săbile... Dar nu! Ce? Putem Cum? să dăm cu. Nu învie. E moartă. Mână lungă ce are. Ba nu e. Ai împins-o. Dar ai văzut-o că... O împingi tu. Uite. O, e moartă. E moartă și se casă. Păi eu ți-am zis, Andrei, că nu e moartă. Dar se casă moartă. E blocată. E blocată. De unde să știu eu că mi-e Eu moartă? ți-am zis că e blocată, nu e moartă. Eu ți-am zis? De unde știu? Vreau că să fii de Mami Longlegs. IQ. Ia fac sabia asta, nu rog. Sabia mea, am dat sabia mea jos. Eu mănânc într-una mere. Nu prea îmi dă damage Mami Longlegs. Nici mie, avem de la bord. Omoară acum, pe bune că o omorăm, nu mai stăm deja, da. Dacă am primit de la Dumnezeu săbile alea puternice. Da? Yes! A murit! Este, bă, este! O să vei la cea foarte puternice care dă 15. La mine 12. Da. La mine 16. 15. Am văzut și pe Mami
și cu Andrei. Astăzi, cred că acesta cred că a fost episodul de azi. Deoarece ne-am jucat un pic astăzi, ne-am jucat cu Mami Longlegs. Și înainte trollul meu de fiecare zi. Și pa, pa!